Nu-l deranja pe Victor. Pe insula Sodor, marfarele munceau din greu. Uneori munceau prea mult. Atunci apăreau problemele. Într-o dimineață, Peter Sam venise la depou. Manevrase cărbune toată noaptea. Thomas era și el acolo. Bună, Thomas! Pari tare vesel! Chiar sunt. Îmi place să călătoresc pe dealuri. Trebuie să-l duc pe controlorul cel slab în stația Nepford. Peter Sam șuieră voios. Apoi sosi controlorul cel slab. Bună dimineața, Peter Sam! Bună dimineața, Thomas! Bună dimineața, domnule! Trebuie să mă întâlnesc cu controlorul cel gras. Celelalte locomotive sunt ocupate azi, așadar le-am spus că tu, Peter Sam, vei fi supervizor în lipsa mea. Peter Sam tresări. Nu mai fusese supervizor până acum. Desigur, domnule! Și ține minte că Victor va veni după amiază pentru inspecția periodică. Trebuie să-l anunț dacă vreo locomotivă trebuie reparată. Desigur, domnule! Însă nu-l deranja pe Victor cu mărunțișuri. Victor e o locomotivă foarte ocupată. Știu, domnule! Nu-l voi deranja pe Victor. Succes, Peter Sam! Să supervizezi e distractiv. Vei lua toate deciziile. Peter Sam privi cum Thomas plecă alături de controlorul cel slab. Era tare bucuros. Să fii supervizor e foarte interesant. Însă recunosc că mi-e puțin teamă. Apoi apăru Reneas. Domnul Handel s-a stricat în stație. Cheamă-l pe Victor. Peter Sam îi spuse. Nu, Reneas, nu trebuie să-l deranjăm pe Victor cu mărunțișuri. Mă duc eu la domnul Handel. Peter Sam porni spre stație. Domnul Handel scârțâia. Aoleu, domnule Handel! Te rog, adu-l pe Victor. Peter Sam se gândi. Domnul Handel trebuia reparat, însă controlorul cel slab îi spusese să nu-l deranjeze pe Victor. Așa că Peter Sam luase o decizie. Vă pot repara eu, domnule Handel? Serios? Peter Sam se tot gândi și pufăi. Căuta o soluție pentru a-l repara pe domnul Handel. Apoi îi veni o idee. Vino înainte! Domnul Handel se mișcă înainte. Da, îți trebuie ulei, domnule Handel. După aceea vei merge ca uns. Conductorul lui Peter Sam îi turnase ulei domnului Handel. Domnul Handel se îngrijora. Vino acum, domnule Handel. Acum scârția mai tare ca niciodată și nici nu putea înainta. Vai de mine! Nu trebuia să facem asta. Apoi apăru și Reneas. Scarlui e lângă turnul de apă. Ceva nu e în regulă cu coșul său. Cheamă-l pe Victor. Peter Sam îi spuse. Nu, Reneas, nu trebuie să-l deranjăm pe Victor. Mă duc eu la Scarlui. Ești sigur? Sunt sigur. Așa că Reneas plecă. Iar Peter Sam îl lăsă pe domnul Handel să scârție, în timp ce el merse spre Scarlui. Scarlui pufăi de îngrijorare. Bună, Peter Sam, coșul meu e înfundat. Nu pot porni din loc. Te rog, caută-l pe Victor. Peter Sam era îngrijorat. Nu-l reparase pe domnul Handel, iar Scarlui cerea ajutor. Însă controlorul cel slab îi spusese să nu-l deranjeze pe Victor. Stai liniștit, Scarlui. Sunt sigur că am să te pot repara. Serios? Peter Sam pufăi și se gândi. Căuta o soluție pentru a-l repara pe Scarlui. Apoi îi veni o idee. Dacă îți torn apă prin coș, se va rezolva. Așa că apa curgea prin coșul lui Scarlui.
Ești gata, Scarlui. Poți călători în voie. Dar Scarlui nici nu putea porni. Apa aceea mi-a stins focul, Peter Sam. Oh, vai, îmi pare rău, Scarlui. Poate n-a fost o idee potrivită. Apoi apăru Reneas. Roțile lui Duncan huruie. Are nevoie de Victor. Nu, Reneas. Nu trebuie Să-l deranjăm pe Victor cu mărunțișuri. Așa că Peter Sam îl lăsă pe Scarlui și plecă în căutarea lui Duncan. Deodată, Peter Sam se opri. Vai de mine și de mine. Am fost atât de preocupat să nu-l deranjez pe Victor, încât am uitat să iau cărbune după o noapte plină. Acum am rămas fără cărbune. Nu pot face pe șeful, nu pot avea grijă de prietenii mei și nici nu pot merge după Victor. E un dezastru! Apoi îl auzi pe Reneas. Reneas, du-te după Victor, sunt blocat! Îmi pare rău, Peter Sam, dar spuneai să nu-l deranjăm pe Victor pentru mărunțișuri. Așa că Reneas plecă. Peter Sam se întristă. Era singur. Apoi își aminti ce îi spusese Thomas. Când supervizezi, Trebuie să iei decizii. așadar, Pot decide că locomotivele avariate nu sunt niște mărunțișuri și pot decide când să-l deranjăm pe Victor. Așa că Peter Sam șuieră cât de tare putu. Reneas! Deodată auzi șuieratul unei locomotive. Era Reneas. Da, Reneas, aveai dreptate. Reneas fu uimit. Am fost nechibzuit că nu am apelat la Victor. Trebuie să-l deranjăm pe Victor. Te rog, mergi după el. sigur că da, Peter Sam. Curând, Victor sosi să-l ajute pe Peter Sam. Victor i-a aduse cărbune. De ce nu m-ai chemat mai devreme? Deoarece controlorul cel slab a zis să nu te deranjezi până vei veni tu. Deranj? E datoria mea să repar la nevoie locomotivele harnice. Și asta mă face fericit. Vino cu mine. Victor îi repară coșul lui Scarlui. Mulțumesc, Victor. Repară și scârțitul domnului Handel. Mulțumesc, Victor. Mai apoi, Peter Sam se întoarse la depou, chiar când controlorul cel slab și Thomas apărură și ei. Ei, și cum ți-a mai mers azi, Peter Sam? Peter Sam pufăi, apoi zâmbi. Nu am întâmpinat nicio problemă, domnule. Controlorul cel slab fu încântat. Victor chicotea. Așa e, domnule. Absolut nicio problemă.